Salutare tuturor, eu sunt Gabriel și bine v-am regăsit la un nou episod de gaming. A venit Crăciunul, dragi prieteni, și sunt sigur că vreți să vă uitați la YouTube pentru cei mici, poate și cei mai mari, nu știu, dar astăzi o să ne jucăm fotbal. Noi suntem pe locul 2 în campionat și în Cupa Mondială, suntem în runda a doua, în Cupa Mondială a cluburilor, iar aici suntem la ultimile 16 din Cupa Națională sau ceva. Așa că dacă mai vreți să facem și noi episoade cu acest minunat joculeț, rupeți butonașul de like să facem și noi aici, nu știu, 10 like-uri să facem partea a doua, nu știu. Așa că haideți să vă prezentăm echipa mea. Desigur nu este prea mare, însă se pare că avem un cartonaș roșu. Eu sunt mai faultator și cam faultez mult și asta e problema mea. Însă îl avem pe Thiago Silva, care este capitanul nostru și care poate să facă, cum se spune, diferența. Așa că primul meci noi îl avem contra Sitard și suntem în Premier League-ul nostru, în campionat. Cum vreți voi, spuneți Premier League, campionat, poate chiar la Liga, nu știu. Eu cred că e mai mult un Premier League, da. Nu știu câta ligă. Noi am câștigat până amuia. Hai să vedem dacă vom câștiga și de data asta. Este jocul al 7-lea din 15. Eu zic să-i dăm pe play și să începem marele joculeț. Aici vorbește comentatorul, însă nu cred că eu voi putea vorbi prea mult. Însă voi încerca, dragi prieteni, asta e echipa adversarilor și am început. Este foarte important și acest joc, pentru că toate jocurile sunt importante. Poate mai n-am avut nicio, cum se spune, n-am pierdut niciun meci în acest campionat. Acest an n-am pierdut deloc, însă acum vreau să încerc un sut. Ce ocazie! Ederson a tras. Uitați și voi, am încercat eu ceva, pentru că eu pot să dau suturi de la distanță, dar data asta nu mi-a funcționat. Nu trebuie, dacă mai vreți să faceți alt episod de gaming, nu numai decât cu acest joc, apoi spuneți-mi la source-uri, pentru că eu am niște source-uri unde puteți să-mi trimiteți. Și ce ocazie am avut aici, incredibil, dragi prieteni, ce ocazie, mi-am bătut joc de ea, prieteni. Da, după cum ziceam, eu mai am și alte jocuri, însă acum trebuie să ne concentrăm pe corner. Thiago Silva de la Ucra, Pollock, ce ocazie. Da, nu știu dacă vom putea să jucăm mai multe meciuri aici. Să mingea este la Miller. Vreau să vă arăt un gol pe care pot să-l fac, dar nu știu dacă pot să-l fac. Este free kick! Ce lovitură liberă, este cartonașul roșu pentru echipa adversă. Disrespect total pentru echipa aia. Și acum să vedem pe Thiago Silva, capitanul. Palță de gol! Thiago! Mi-a plăcut foarte mult cum a dat această lovitură liberă, însă peste poartă am dat, nu știu, n-am înțeles prea bine. Însă important e că ei au un cartonaș roșu, adversarii noștri, și asta ne dă un plus. Mangoen către Armstrong. Da. Dacă voi nu știți pe jucătorii ăștia, nu e problemă, pentru că habar n-am cine să ăștia. Dar joc foarte bine noi jucăm foarte bine, pentru că aici contează mai mult cum joci. Desigur contează și jucătorii, însă mai mult cum joci. Și vreau să mingea la Thiago Silva și vreau să încerc să driblez tot terenul, însă nu-mi reușește, mi-a luat un atacant sau ceva, nu știu. Însă asta acum cu viteză trebuie să ne ducem. Thiago Silva.
S-a auzit sora mea? Ce ocazie pentru adversarii noștri. Nu știu dacă ei sunt oaspeții sau noi suntem oaspeții. Mă scuzați de deranjament, de gălăgia, este sora mea mai mică. O să vedem dacă o să schimbăm lucrurile. Ok, prieteni, am revenit. Mi-a luat ceva pentru că s-a terminat prima repriză și mereu când mi se termină prima repriză, apoi trebuie să-mi apară o reclamă și n-am vrut să vă dau o reclamă, așa că hai să continuăm cea de-a doua repriză. Este până când scorul 0-0, însă eu cred că putem să facem diferența. Acum o centrare foarte proastă, după părerea mea, și care nu cred că a fost ce trebuie. Nu dau pase foarte bune eu. Vreau să-i dau la Thiago Silva driblează. A driblat deja 3 sau 4, nu știu. Însă este deposedat acolo de Rosier. Ia mingea înapoi, Thiago, foarte bine. Aleargă Thiago, nu vrea să dea pas. Thiago, corner. Ce ocazie pentru Thiago. Nu vreau să dea el cornerul, însă nu știu unde. Nu cred că putem să schimbăm cornerul, executorii de corner, însă hai să vedem acum cum dă Thiago Silva la Miller. Zedaca, ce ocazie pentru Zedaca. Acum au făcut niște schimbări antrenorii noștri. Acum trebuie să-i deposedăm ca să vreau să avem o primă victorie, care chiar vreau, pentru că chiar vreau să facem tripla. Niciodată n-am mai făcut tripla, doar dubla am făcut. N-am câștigat niciodată campionatul mondial, dar acum se duce. Ce ocazie! Incredibil! Acum centrare la Bruno. Nu, bară! Ce ocazie, bară, prieteni! Dacă gol! Centrare excelentă din partea lui Thiago Silva și un cap excelent din partea lui Zedaca. Ce gol! Ce zop! Cât IQ a avut Thiago Silva! Acum. Și chiar vreau să mai dăm un gol, pentru că nu știu dacă mai reușesc, dar să întoarcă adversarii noștri, însă eu vreau să mai dăm un singur gol. Incredibil, ce ocazie pentru adversari, pentru oaspeți, nu știu. Acum centrare. Este out periculos, pot zice eu. Mingea la Cordoba a dat în centrare, este de la poartă. Nu știu dacă mai reușim să dăm gol, însă important este că avem o victorie asigurată. Este out pentru noi, este primul nostru out. Și culmea, astăzi n-am făcut niciun fault, mi se pare mie. Nu știu, spuneți mie! N-am putut să ajung mingea aceea. Acum se pare că cu echipierii aceștia și am câștigat 1-0 datorită întregii echipe fără și Thiago Silva este omul meciului. Și da, am câștigat și meciul ăsta cu scor de 1-0. Avem 15 puncte probabil în campionat și da, suntem pe locul 1 în campionat. Și vreau să văd cine sunt marcatorii. Se pare că Armstrong este pe locul 2 la marcatori din campionat și la asisturi Sotona este la egalitate totuși cu mulți jucători. Așa că Sotona trebuie să mai dea un asist, însă problema e că a luat Rosso, mi se pare că... nu, n-a jucat un meci, deci
Atât. Și vreau să-l schimb și pe Cumbedi, că l-am cumpărat, nu l-am cumpărat degeaba. Se pare că jucăm în... Oh, stați, jucăm în ambele competiții cu astea, cu echipa asta, Boavista. Dar jucăm în Bronze Cup, în Cupa Națională, se pare că. Nu jucăm în campionatul mondial de cluburi, însă dacă vreți să ne jucăm în Bronze Cup, apoi trebuie să apăsați pe butonul de like, butonașul de like. Eu am fost Gabriel și noi ne vedem data viitoare și pa, pa! Eu am fost Gabriel.